Hei, salut, oamenii mei, eu sunt Cătălin și noi v-am găsit la primul episod într-o nouă serie de Minecraft Hardcore 1.2. Am luat la dată mapă, dar înainte de începe, vreau să vă amintesc să nu uitați să apăsați butonul de like pentru a susține seria și dacă vreți episod în continuare. Să începem. De acum o să am numai 9-8 frame-uri, pe toți să vedeți voi, pentru că nu așa, am văzut ceva aici. Reddit, băi, hai că mă părinte mă. Welcome to my world, multe happy, nu înțeleg și cu multe happy-ul ăla. Asta e a doua oară de încercare să primez. Și nu știu ce cu asta, șis. De ce scrie de două ori? Deci nu am ce să fac și trebuie să stau așa cu niște render distance mai prost, pentru că dacă nu filmează cu un frame, două, și acum filmează cu 7, 8, 10, bun, și vreau să mă duc departe și mai ales mă nervează când se încarcă mapa și nu știu ce cu bainurile astea, uitați-vă și voi, nisip și chiar un pic cu bain, uitați de chestii din asta. Aoleu, tatică, nu te nerva pe mine. Suntem pe 1.8, suntem hardcore. Scuzați pentru pauză, dar a venit ceva în casă la mine. N-am făcut multe, câteva secunde, m-am stat. Bun. De cam atât ne ajungem, ca să ne ducem mai departe. Ok. Să vedem. Aoleu. Tati, ce se întâmplă? Bă, când mă mișc, scade frame-urile, frate. Aoleu, frame-uri. Mă deja și foame. Oh, no, nu uitați, vedeți? Ce chestia asta în puiul meu? De ce apare chestia asta? Mă, dar serios, unul din toptele ce mai prost. Adică, de ce chestia asta așa? Și ia acolo niște căl, unde să-l iau. Și cred că aici o să-mi adăpost timp pentru prima noapte. Pentru că nu știu cât mai durează această zi. Abia ce am început, așa am făcut niște chestii, le-am luat din chest. Până am mai durat până prima de a doua oară, vă dați seama. Și da, Franța, nu vă mint că am scris eu cumva cu chestii din astea. Gamemo 1. Am permisiunea la comandă, pentru că sunt pe... Pentru că sunt pe hack. Sau că mi-am dat ceva sau ceva, știți? Da. Mă scuzați? Da? Am mai săpărat un pic pe aici. Tot intră. Tot intră. Dar pun o mică pauză. Până am săpat un pic pe aici, am făcut ce am făcut. Da? Deci... Sper să vreți. Spa chestia asta. Oh, aparent, se pare că acum în 1.8 se face a doua seară. 1.8. Știți că în alte versiuni, cei care au jucat Minecraft, când faci o ușă de lemn și de oricare ai face, știți că vă dă una. E aparent, văd că în 1.8 îți dă 3. Ceea ce e nașpa, pentru că am consumat atâta lemn și ce fac cu alea?
scoale trei bucăți, încă ăștia două. Nu am ce face cu ele. O să pun testul, aici am făcut, nu știu dacă observați, dacă era spațiu, am mai minunat, am mai făcut niște stacuri de din astea. Bun. Așa, așa. A, nu, nu, nu. O gata, nu. Bine. Nu trebuie chest. Gata, s-a dus. Nu știu dacă știți, dar cei care au jucat ieri sau la alte Minecraft, orice versiune, Mojang a adăugat noi ho, cred că Mojang. Mojang, echipa de la Minecraft. O adăugat la textura acestor, chiar dacă n-am văzut texture pack, pe orice versiune de Minecraft, chiar și 1.0, cred, nu știu. Textura la acest să fie de cadouaș. Văd că acum o scosă. Desigur că nu mai suntem la Crăciun. Au trecut de la 3 zile de Crăciun. Hai să facem un mic upgrade și să luăm achievement-ul, dacă nu mă înșel, că acum o să dăm de un achievement. Aici avem mai multe achievement-uri, se pare că... Ce avem aici? Da, o schimba niște chestii. Deci, am pornit de la asta. Deci, asta îl take. Don't strike. Strike, trebuie să fac. Vreau să neapărat să fac achievement-ul. Trebuie să mă fac din asta. No, deci serios, în această serie vreau să fac achievement-uri, chiar dacă poate să vă plictisesc. Deci, upgrade, ăsta o să-l lăsăm, dar să facem și sabie de piatră. Așa. Să vedem ce mai. Dacă mai putem face acum un upgrade, una din asta. Pentru fun. Și chiar asta o să facem și în episodul viitor. Nu trebuie din asta. Așa. Bun, păi cam asta a fost tot și din acest episod. Vă mulțumesc pentru atenția acordată, la revedere lume, bye bye și ne vedem data viitoare, pa! Și apropo, mă întrebați de ce am schimb de fată, e pentru că în 1.8, din 1.8 și cred că și în alealte versiuni, dacă mai ies, gata cu skin-urile, cred că deocamdată, adică am skin-ul meu, dar mi-apare skin-ul ăsta de fată, care acum în loc de... Deci imaginează-vă că nu mai e Steve, acum e Alex, așa o cheamă pe fată. Gata cu Steve-ul. Bun, la revedere, bye bye și ne vedem în toată viitoare. Pa!